Priviți aici ce imagine frumoasă. Mergem printre nori și pe deasupra lor e soare afară. Suntem în Orense. Uitați-vă ce pod modern. Apartamentul în care am stat în Orense, da? Un apartament care a costat în jur de 100 de euro pe zi. Aici este un dormitor cu pat de matrimoniu. Aici este un alt dormitor cu pat de matrimoniu. Și aici este un dormitor cu două paturi unde pot dormi copiii sau două persoane. Are o baie, o singură baie, dar cred că este suficient, că și așa se stă foarte puțin aici. Aici este sufrageria, da? Sufrageria, așa. Aici este bucătăria, ea este Dana, colega noastră. Da? Avem aici la cuptor, deja mi s-a aburit telefonul. Avem făcut aici salată, uitați-vă ce salată bună, cu roșii din grădina noastră, cartofi, tot așa din grădină, brânză și tot ce trebuie. Avem aici un balcon, mașină de spălat vase. Suntem în Orense, aici este un puț unde se poate face baie, mai încolo este râul, este ora 9 seara, noaptea, și noi căutăm un loc în care să facem baie. Și în dreapta avem pe... Sunt Norbert, am 40 de ani, am 3 copii și sunt aici. Norbert, 40 de ani, 3 copii. Cristiano Ronaldo! Sui! Cristiano Ronaldo, l-ați auzit? Aici avem o doamnă moldoveancă. Da. Din Republica. Să trăiască. Republica Moldova. Să trăiască. Avem și de la Cluj. E fain acolo. Ca zăpada. Da? Să trăiască domnul Și Alin. eu sunt copilul la familia asta frumoasă. Copilul Vă minune. mulțumesc, vă mulțumesc. Dar nu te vezi, nu știu de ce. De ce? Că Asta sunt zic. negru, de ce? M-am înfiat, dar nu mai spuneți, nu publicați toate astea, domnule. Și în sfârșit ajungem la vestita Termas Outaris. Așa arată termele de aici, cu multă lume. Vedeți cum stau oamenii? Așa vom sta și noi vreodată. Este ora 9 seara, suntem aici în Orense. Încercăm să intrăm la apele termale. Aici sunt cele cuplate, da? Pentru că cele publice sunt deja închise la această oră și nu mai au loc pentru noi. Suntem la numărul 155, iar noi suntem pe la 172. Suntem aici cu Alin, care este conducătorul acestui vehicul, da? În spate avem pe Artur, Cristina. Aici în Orense. Suntem încă în Orense. Uitați-vă acești indivizi cum s-au apucat ei să stea în fața mașinii. O să observați cum clădirile au acoperiș din țiglă, exact ca edificiile orașelor de munte. În fața noastră avem un pod din secolul 15. Dacă observați, se vede cum a fost construit. Aici suntem cumva la piciorul unui pod. În dreapta este un loc în care sunt mai multe bazine. Aici este râul și aici este un bazin cumva neîngrijit, deci nu are statul grijă de el. Aici naște apa fierbinte. Am ajuns aici unde este izvorul de unde se recolectează apa pentru ca să fie trimisă acolo sus. Undeva aici sunt niște pompe care trag apă pentru a pune acolo. Dar curios că aici unde suntem noi este un izvor de apă fierbinte, de altfel nici nu prea știi unde să pui piciorul. Dacă pui piciorul aici este foarte fierbinte,
dacă pui piciorul aici foarte fierbinte, dacă pui piciorul aici, este rece. De ce? Pentru că aici este râul. Și suntem aici cu prietenul nostru, Roberto. Este de aici, din Orense, locuiește aici. Și vreau să-l întrebăm câte ceva despre această apă. Este persoana care știe cel mai mult despre proprietățile apelor de aici, când izvorăsc, unde izvorăsc. Și dacă doriți să veniți aici, este persoana care vă poate da toate informațiile. Cuéntanos un poco de dónde viene esta agua. Povestește-ne puțin de unde vine această apă. În primul rând de la ploaie. Apoi se infiltrează, trece prin mai multe roci, recolectând minerale foarte sănătoase pentru corp, ajunge undeva la două plăci tectonice care se freacă una de cealaltă și apa se încălzește. Și apoi, faptul că este caldă, se creează o presiune și ea iese afară. Apreciem că este de undeva de vreo 24-25 de ani. De ce are presiune? De ce iese afară apa? Datorită căldurii ei, datorită temperaturii ei și datorită frecării, se creează o presiune acolo și apa iese afară. Aici este prietenul meu. Aici este experiența cea mai frumoasă. Suntem sub un pod. Da? Este un izvor de apă 62 de grade. Iar aici este apă de se îngheață piciorul. Punem 62 de grade aici. Așa. Și e perfectă. Aici este rece. Dacă bagi din râu de aici. Dacă la cua fierbinte. Dacă fierbinte. Cum te simți? Cum te simți, Arthur? Feliz? Te simți sănătos? Vreau rece. Rece. Acum merge repede la fierbinte. La fierbinte. Nu e corect. Aici sunt bazinele de apă fierbinte, undeva la 65 de grade, spuneam mai devreme, conform spuselor celor de la primărie. Sunt două persoane de la primărie aici care cumva autorizează persoanele care doresc să intre. Poți sta doar 90 de minute, după care trebuie să ieși și vii ziua următoare. În stânga avem bazinele, iar în dreapta avem cei doi jucători care vor face antrenament chiar acum. Suntem încă în Orense și o să vedeți că aici, în acest sat, deja a nins. Uitați, în spatele meu se vede cum zăpada a fost împinsă de pe stradă și avem câteva figurine aici care sunt puse. Le observați? Da, în zăpadă. Un sat cu decorații speciale. Aici avem o oiță frumoasă. Da, și avem aici o oiță mai mare, da? Avem aici un pitic cât de mic. Suntem în Agiaris și am găsit un ornament foarte frumos. Aici se vede cum este un staul, un cal făcut din lemn și mai departe niște capre și sunt și niște oițe, da? Niște porci. Purcei? Iepuraș? Aici un iepuraș și încă un iepuraș. Și avem un cocoș și găini și doi Câini. cățeluși. Suntem în centrul orașului. Aici este biserica satului, a fost renovată de curând. Suntem în orașul Agiaris. Hai să vedem ce ne cântă domnul la chitară.
Aici suntem în centrul orașului Orense. Oamenii de aici ne-au povestit că aici este al doilea cel mai mare pom de Crăciun. Însă realitatea nu este aceasta. Ia uite cum stau doamnele și domnii supărați. Unul pe acolo, unul pe aici și eu. Supărați pentru că acesta nu este un arbol. E bătaie de joc. Orense, în centrul orașului, și avem aici pe domnul care conduce tractorul. Da, ce să facem? Asta este români, în Spania, trebuie să muncim zi, noapte, nu contează că e sărbătoare, că e tot ce este, trebuie să muncim, să cărăm pietre. Domnul român, ce treabă ați mai făcut astăzi? Ce să facem? Am mutat pietrele de la umbră la soare până că le-am potmolit în momentul ăsta, sunt cu o roată în aer, una în pământ. Ce să fac? Da, și după aia zice că venim la furat în Spania, da, venim la furat noi, da. Deci noi venim la furat aici, da. Am prins aici hoții la mandarine. Portocală din Galicia foarte bună, din Orense, mai exact. Delicioasă! Suntem în Galicia, într-o pădure și este toată arsă această pădure. Uitați-vă aici ce ars este pe jos, se vede cum se naște altă pădure. Ce-ți doresc eu ție? Dulce Românie, țara mea de glorii, țara mea de dor. Aceasta este Galicia. Uitați-vă ce pietre frumoase. Unul dintre punctele pe care le recomand este Prexigueiro. Este foarte bine amenajat, cu piscine foarte frumos puse, peisajul incredibil de frumos. Acum suntem aici într-o pădure și încercăm să găsim un izvor. Sunt aici cu Artur, ia uite, da? Și sunt aici cu acest român autentic, care se numește Norbert, și da? Împreună. A început să plouă torențial, iar noi suntem aici. Ploaia este foarte rece, apa pică pe noi, pe cap, pe umăr, iar noi stăm în apă, apa este fierbinte, este o senzație incredibilă, nu puteți să pierdeți o astfel de senzație. Dacă veniți în Orense, trebuie să veniți aici. Suntem tot în Orense. Observați ce frumoase sunt casele aici. Străzile foarte înguste, nu ca mașinile, decât pasul, portocalele noastre. În acest moment s-a terminat excursia în Orense. Suntem aici toată echipa. Uitați-vă ce priveliște frumoasă, ce imagine extraordinară. Mergem printre nori sau pe deasupra lor. Suntem aici cu Alin, care conduce mașina. Hai să vedem pe cine mai avem în spate. Cristiano Ronaldo! Artur, Norbert și Cristina. Cum vi s-a părut excursia? Mi-a plăcut mâncarea. Băile termale în natură, foarte frumos. Apa fierbinte. Natura, cum este aici, uite-te ce frumos tot. Foarte frumos, a fost ca în paradis. Așa va fi. Compania frumoasă. Vă recomandez ca să veniți aici. Alin, ia-ți Mie îmi plac mandarinele și portocalele locale. Am înțeles.